Salutare, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi să vorbim despre coronavirus, despre această boală, ca să nu o las și voi să vă spun câteva de ăștia ca să nu luați această boală. Coronavirusul nu există. Nu făcute la laborator în China. Chinezii au inventat acest virus. Am văzut la televizor că a spus că acum ani erau la coronavirusul acesta. Și aveți și grijă să puteți câinele oare, dacă oare. Vă duceți cu el la unde este medicinal de astea de câini, să îi face test, ceva de genul ăsta, nu mă complic eu de asta. Și trebuie să faceți voi să luați acest virus. Eu am văzut la televizor că 19 pacienți s-au vindecat cu COVID-19. Ei, ce să vă spun eu? Nu există acest virus. Sunt făcute la laborator să omoare lumea. La copii nu se ia, doar la bătrâni de 80-79 de ani sau la 90. Deci, da. Trebuie să vă spălați între degete pe mâini cu săpun. După aceea să nu puneți mâna la gură dacă nu aveți mâinile igienizate și nici la ochi. Da. La este. Ca să nu luați așa, să boala va trebuie să vă spălați bine pe mâini, pe ochi, vă spălați cu față de bine, pe mâini, genul de ăsta, așa și vă. Și da, cam atât a fost cu acest clip. Nu uitați să dați un like, să mă urmăriți. O să vă las aici. O să vă las un link. Adică o să vă las aici linkul meu de la TikTok. Să-mi dați acolo un follow și niște inimioare. Și cam atât a fost cu acest clip. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe, să vă abonați. Eu v-am spus. V-am arătat cum să nu luați această boală. Eu v-am spus, eu am fost Cezar XX Jocuri. Po!